Bună, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vreau să vă surprind cu o nouă rețetă, prăjitura cea mai frumoasă, și anume frumoasa adormită. O prăjitură super iubită în familia mea. Și pentru asta avem nevoie de 4 foi, avem nevoie de frișcă, de brânză fină, Philadelphia, 650 de grame. Ingredientele vi le las în descrierea filmului. Și pentru început vom face aluatul pentru foi. Într-un bol încăpător o să pun miere, 200 de grame de miere. Ingredientele trebuie să fie la temperatura camerei. Am pus mierea în bol. Acum adaug 3 ouă întregi. Voi pune zahărul. Zahăr după gust. 100, 150, 200, cât vreți de dulce să fie, având în vedere că avem și miere. Puțină sare pentru gust, desigur. Și voi face cu mixerul la viteză mică până creez o spumă consistentă. Am bătut ouăle. Acum voi adăuga untul și acesta tot la temperatura camerei să fie mai moale. Și amestec în continuare. Am amestecat. Adaug și nuca. 150 de nucă măcinată. O esență de vanilie. Se potrivește bine cu ceea ce avem aici. Și voi amesteca. Am amestecat. Aici avem 60 de ml de coniac. Deci este perfect pentru această delicioasă prăjitură pentru Crăciun, de exemplu. Și nu numai. În orice sărbătoare fericită din familia dumneavoastră. Facem cu mixerul și coniacul în aluat. Miroase super frumos. Acum aici am 550 de făină, să văd câte intră, și bicarbonat de sodiu, o linguriță. O să amestec făina cu bicarbonatul și voi pune peste compoziția cu nucă. Adaug rând pe rând și mixez la viteză foarte mică. Mai punem. Când nu mai pot amesteca cu mixerul, o să frământ cu mâna. Mai pun făină și frământ cu mâinile bine spălate. Facem un aluat omogen pentru foi. Scrieți în comentarii de unde mă urmăriți și eu vă pup și vă salut cu drag. Am pus făina. În funcție de mărimea ouălor, mai adăugați făină. Puțin câtă trebuie, atâta punem. Depinde de lichide. Eu o să mai adaug. Și punem câtă este nevoie. Pun făină pe masa de lucru. Și o să răstorn aluatul pe masă. Pentru a-l frământa mult mai bine. Acum frământ pe masă. Și așa arată aluatul meu cu coniac pentru frumoasa adormită. Un aluat nisipos, dar mega gustos. Acesta este aluatul pentru frumoasa adormită. Încercați rețeta cu mare încredere. Acum îl voi pune într-un bol curat. O să pun o folie alimentară peste
și îl voi lăsa la frigider pentru 2 ore minim, pentru a putea lucra foarte bine după aceea cu el. Ne vedem în curând. Dragii mei, aluatul a stat circa 3 ore la frigider, l-am ținut mai mult ca să se răcească, să pot să întind foile din el. Și așa trebuie să stea. Foarte bine. S-a întărit puțin, așa și trebuie. O să-l presez doar puțin. Și o să îl tai în 4 părți egale. Eu nu le cântăresc, fac pentru familie, dar dacă vreți puteți să faceți să fie perfect. Eu zic că sunt foarte bune și așa. Așa arată aluatul. Un aluat foarte, foarte bun. O să pun aluatul în pungă din nou și o să întind o parte de foaie. Dacă trebuie, mă ajut de puțină făină. Eu o să fac foi de circa 35 pe 25 tava mea, nu foarte mare. Nu vreau să le fac foarte mari. Dar acum întind. Mă ajut și de făină dacă e nevoie. Punem și puțină făină pentru a se întinde mult mai bine. Am întins foaia. Acum o să o iau cu sucitorul, pentru că este foarte, foarte fragilă. Este atât de fragedă această foaie, trebuie să fim foarte atenți să nu le rupem. Și o să o pun pe hârtie de copt. Aranjez capetele. Și o să o pun pe tavă. Așa arată prima mea foaie. Cele mai fragede foi, mai fragede nu știu. Acum o voi înțepa cu o furculiță din loc în loc. Și o să o coc la 180 de grade Celsius până când este coaptă. O să vă spun. 8-10 minute o să văd. Ne vedem în curând. Dragii mei, acum voi întinde și ultima foaie, cea de-a 4-a. Și o să vă arăt imediat și cum arată foile coapte. Una stă pregătită să intre în cuptor. Pentru 10 minute trebuie să le țineți la cuptor la 180 de grade Celsius. Nu mai mult. Și acum și pe ultima și am terminat și cu foile. Vedeți că se întind super ușor. Deși au multă nucă, trebuie să fim foarte atenți. Dacă este aluatul așa cum trebuie, nu avem discuții și probleme în a întinde aceste foi minunate și bune. Ne ajutăm la nevoie și cu puțină făină, bineînțeles. Un praf, nu prea mult. Foarte bine se întind. Deși sunt deosebit de sensibile și fragile, așa par. Dacă faceți aluatul așa cum trebuie, nu aveți nicio problemă. Trebuie să aibă consistența aceea bună pentru întins. Mai adăugați lichid sau știu eu, sau făină sau până ajungeți la consistența care vă place. Gata și a 4-a foaie. Și o să revin cu foile gata coapte, să le vedeți cum arată. Dragilor, până se răcesc foile, o să fac crema, după care vi le arăt și foile. Și aici am mixerul într-un bol mai mare, o să adaug 650, eu atât am avut, atât am pus, de brânză Philadelphia. Foarte, foarte fină, de n-are voie să fie bulgăr sau așa. O brânză fină. Asta înseamnă Philadelphia. Trebuie multă brânză, dar așa este și mai bună. Această prăjitură se face cu multă brânză. Aici am frișcă. O să pun zahăr pudră 2 linguri mari. Dacă nu aveți frișcă îndulcită cum am eu, puneți mai mult zahăr. După gust, atâta puneți cât vă trebuie. Zahăr pudră. Un zahăr vanilat. Și mixez foarte bine brânza cu zahărul. Brânza trebuie să arate așa, groasă. Acum o să adaug toată frișca, foarte rece trebuie să fie frișca. O punem toată odată peste brânză. Și acum bat frișca până se îngroașă, la viteză mică.
frișca a început să se îngroașe. Eu voi pune coajă de portocală pentru o aromă și mai bună. Merge foarte bine cu foile acestea din miere de albine. Și omogenizez foarte bine crema. Crema mea este gata. S-a bătut foarte bine. Și este foarte, foarte bună și delicioasă. Și coaja asta de portocală. Aceasta este crema pentru frumoasa adormită. Acum o voi pune la rece până se răcesc foile complet. Și vom umple prăjitura imediat. Ne vedem în câteva momente. Dragii mei, foile mele arată așa. Și anume foarte, foarte bine. Așa arată cele 4 foi. Eu am pus așa într-o formă. Dacă nu aveți, puteți să umpleți și fără așa ceva. Aici am 60 de ml de frișcă lichidă, unde pun 140 de ciocolată albă la topit. Și o las să stea acolo până se topește. Acum iau crema și umplu prăjitura. Așa arată crema. Am lăsat-o la frigider să se răcească foarte bine. Și acum încep să umplu foile. Trebuie să împart crema aproximativ în 3 părți egale. Să văd dacă reușesc. Să pun pe prima foaie direct. Și întind pe toată suprafața. Aceasta este o rețetă foarte, foarte veche. Pentru că se făcea la fel cu frișcă din lapte făcut în casă. Se alegea frișca și se bătea și se făcea senzațională această prăjitură. Făcută din ani și ani. Este veche prăjitura aceasta. Nu este nimic nou. Dar bineînțeles că noi o îmbunătățim și facem altceva. Încercăm să o menținem cât mai naturală se poate. Cum am învățat noi de la părinți. Acum voi pune a doua foaie. Apăs foarte puțin, nu trebuie apăsat tare. Și voi pune altă parte de cremă. Repartizez pe toată suprafața. Scrieți în comentarii dacă ați făcut până acum această prăjitură frumoasă adormită. O rețetă veche și extraordinar de delicioasă. Din frișcă și brânză. O prăjitură foarte, foarte fină. Și foile acestea de miere perfecte. Și pun cea de-a treia foaie. Și bineînțeles restul de cremă. O pun pe toată. Și repartizez și ultima foaie. Am nivelat. Și ultima foaie. Și acum pun ultima, a patra foaie. Apăs foarte ușor. O voi pune deoparte și să văd cum stă ciocolata mea albă, care s-a topit aproape, mai are puțin. Ciocolata mea s-a topit. O voi turna direct peste prăjitură, toată odată. Și voi nivela. Am pus ciocolata, acum nivelez. Peste tot. Am nivelat ciocolata peste tot. Acum voi topi 60 de grame de ciocolată neagră, 80% cacao. Și o să pun peste cea albă. Am topit și ciocolata neagră. La microunde, bineînțeles. Am pus și o linguriță de ulei. Și am topit-o foarte bine. Să fie foarte bine dizolvată. O voi goli într-o pungă. Așa, am pus-o într-o punguță. O să o leg. O tai la vârf. Și o să pun deasupra ciocolate albe.
Facem așa linii, mai mici, mai mari, mai subțiri și mai groase. Iar acum cu bețișor voi trasa linii așa. Pentru a-i da un model foarte frumos. Și o să pun la frigider pentru câteva ore pentru a putea să o tai, să vă arăt cum arată și interiorul, după ce se moaie foile, bineînțeles. Prăjitura mea arată spectaculos de bine și de frumos. Uitați aici ce frumos arată. Acum o pun la rece și o să vedeți în curând și rezultatul final. Dar pentru câteva ore va sta la frigider. Ne vedem în curând. Dragii mei, am revenit cu prăjitura mea. A stat peste noapte la frigider, pentru că trebuie să doarmă și ea. Și acum o să tai o felie. Așa arată toată prăjitura. Aceasta este. Arată foarte bine, după cum vedeți. Să tai, să vedeți interiorul mai bine. Încercați rețeta dacă aveți gusturile mele. Pentru sărbători și nu numai în weekenduri când doriți. Este extraordinar de gustoasă și de aspectoasă în primul rând și bună, foarte bună, foarte fragedă. Așa arată frumoasa adormită. Aceasta este prăjitura mea pentru astăzi. Cu aspect frumos, cele 4 foi cu nucă, multă nucă, crema aceasta delicioasă. Acum o să tai o bucată să vă spun și cum este ca și gust. Se topește în gură, este fenomenal de bună. Încercați cu mare încredere. Aceasta este frumoasa adormită. Vă mulțumesc frumos că ați fost cu mine alături și la această rețetă. Abonați-vă pentru a fi la curent cu tot ceea ce eu voi posta de acum înainte și rețetele care le-am postate foarte multe pe YouTube pentru a fi la curent cu ceea ce fac. Mulțumesc frumos și vă doresc toate cele bune. Pe curând!